Compania farmaceutică Pfizer pregătește administrarea dozei cu numărul 4 a serului anti-COVID-19. Anunțul a fost făcut de către șeful instituției private din Statele Unite ale Americii. Miercuri, directorul executiv de la Pfizer a anunțat că se pregătește administrarea celei de-a doua doze booster anti-COVID pe fondul răspândirii variantei Omicron a SARS-CoV-2. Asta este în toată lumea, nu numai în Europa. Ce să facem? Da. Deci dacă specialiștii spun că este bine? Este bine, trebuie să mergem. Nu suntem mai în măsură să constatăm noi mersul bolii. Sincer, n-am făcut pe nici unul dintre ele și ne ferim ca oameni bătrâni. Problema e că nu se prea face la noi în țară și vine din alte părți. Eu știu cât o fi de bun și cât o fi de... Deci, noastră, nu ați crede neapărat în acest vaccin? Nu. Omul trebuie să se ferească, să aibă grijă de sănătatea lui, nu neapărat cu vaccinul. Inițial, doza 4 era stabilită să fie administrată la 12 luni de la doza 3, însă intervalul de timp ar urma să fie redus semnificativ, potrivit companiei listate la bursa din New York. Din câte am urmărit și eu televiziunile astea, și că ar fi bună, dar tot experimentale, tot... Am văzut un medic acum la... Realitatea spunea de noi românii care am putea să fabricăm tratamentul ăsta. Până în prezent, aproximativ 40 de persoane au fost depistate în SUA cu varianta Omicron. Toate au fost fie asimptomatice, fie cu forme medii, potrivit datelor oficiale. De asemenea, la nivel internațional, noua tulpină a fost raportată în 57 de țări. Pe teritoriul României au fost confirmate 8 cazuri cu varianta Omicron a virusului SARS-CoV-2.